Mexicanilor, bine v-am găsit la partea a doua din acest joculeț minunat cu zăpadă. O să încercăm să deblocăm și celelalte zone și haideți să-i dăm drumul la treabă. Așa. Ia stați un pic. Oare putem să mai cumpărăm altă mașină? Am mai luat ceva. Ok. Mamă, ce viteză prinde și ăsta. Mamă, ce viteză. Ok. Chiar e viteză mână rău mașina asta. Ar fi mișto unul din asta, dar nu cred că avem bani. Nu avem. Ok, haideți să mai curățăm un pic de zăpadă. Poate reuși să luăm și o mașină din aia, pentru că ați văzut că cred că te ajută mult, adică na. E că avem nevoie de 200.000 zăpadă pentru 4x. Ne-ar ajuta destul de mult să luăm o mașină mai mare și să mergem în zona de 4x. Așa că haideți să facem repede 200.000 zăpadă. Să mergem în zona aia. Opa. Am făcut un pick-up al accident. Ok. Haide-mă. Ok, bun. Așa, haide, lăutare, cânt acolo. Bun, ia, opa. Am căzut parte. Ce tare e cu mașina asta, e mă la mișto. Hai da, dai viteză. Perfect, ia să din ce viteză prindem până 50 de km la oră. Atât, doar 60 de km la oră, vreau să prindă mai mult, nu. Dar e în regulă. E destul de viteză și așa. Ia să vedem, putem să cumpărăm până la urmă tractorul ăsta. Ăsta e un pic cam scump, într-adevăr. Tractorul Am cumpărat tractorul. Perfect. Mamă, cât a tractorul. Oho, ce tractor mare. Ce tractor mare, nu vine să cred, ok. Mamă, am luat tractorul. Sunt super fericit că am luat tractorașul. Dați-vă ce repede facem acum efectiv bani și zăpadă. Bine, merge mai încet tractorul, merge cu 36 de km la oră, dar nu contează. Pentru că efectiv pe aici facem insane de multă zăpadă. Ohoho! Mamă! Deci avem 100.000, nu știu dacă vă dați seama. Facem 200.000 și putem să mergem în zona următoare, unde primeam foarte multă zăpadă. Primeam 4x și ați văzut că era un drum lin, adică puteam să mergem acolo fără nicio problemă. Ok. 160.000. 170.000. 180.000. Și încă puțin până la noua zonă. 190.000. Haideți încă puțin de tot. 200.000. Ok. Ne trebuie 1 milion pentru următoarea zonă. Ok, facem acum extraordinar de repede zăpadă. Avem deja 400.000. Adică e chiar insane rău de tot. Și uitați-vă câte zone avem acum pe care putem să mergem. Mamă, uite de unde am ajuns. Ok. Ce frumos e pe aici. Muzică de Crăciun. Ne plimbăm cu tractorașul. Ia uitați și frumos e în tractor. Stăm aici cu puicuța noastră. Ia uitați să ne plimbăm pac cu tractorașul. 500.000. Haideți să fiți atenți.
Haideți să mergem să deschidem niște ouă din alea premium. Pentru că sunt sigur că sunt mai bune. Adică ați văzut că era, nu știu, 100.000 un nou sau ceva de genul. Erau foarte scumpe. Ia cât era? Da, exact. 175.000 un nou. Ok, e foarte scump. Putem să deschidem 3. Nu? Cred că 2 sau 3, nu știu, nu dau seama. Ia să vedem. Haide. Ok, ne-a dat o pisicuță Golden Snow, nu știu ce era. O pisicuță de iarnă, ceva. Încă una. Ne-a dat un cățel de data asta. Haideți, încă unul. Ok, ne-a dat numai pisicuțe și căței. E în regulă. E ok și așa. Ia stați un pic. Unde sunt ele? Mamă, da, e bun. Ok, haideți că ne-am luat. Să vedem cât primim acum să vedem cât primim acum când luăm zăpada. Ia, mamă, câte 300. Ok, mamă, facem insane de rapid. Nu știu dacă vedeți. Facem foarte rapid zăpadă. Facem insane de rapid. Ok. Deja ne-am făcut aproape zăpada înapoi pe care am cheltuit-o. Să mai mergem să mai deschidem tot din astea de 175.000 zăpadă. Ca să putem să le băgăm acolo la Golden Pets. Poate reușim să facem o pisicuță de aur care e foarte bună. Am văzut că îți dă, nu știu, 200-300 zăpadă în plus. Ceea ce vă dați seama că e foarte mult. Ok. Haideți să mergem să mai deschidem. Ok, suntem. Haide, pește-te. Bun. Ia. Și oul magic. Haide, oule magic, dă-ne ceva bun. Perfect. E ok, încă o pisicuță. Dacă ne mai dă încă o pisicuță și încă un cățel. Perfect. Încă o pisicuță, foarte bine. Haide, încă o pisicuță, dă-ne încă o pisicuță, te rog. Ne-a dat un cățeluș. Dar e în regulă și cățelușul. Haide să băgăm aici la Gold Pet să vedem. Ia să vedem. De ce doar? De ce pot să le pun doar paste? E un pic ciudat. Nu mă lasă să pun alte animăluțe, vedeți? Pastele de pe mine nu mă lasă să le pun. E ciudățel un pic. Nu știu de ce nu pot să le pun pe astea. Cred că trebuie pisicuțe din alea mai proaste puțin. Animăluțe, pardon. Da, ok. Haideți să ne spawnăm iar bulldozerul. Unde e bulldozerul meu? Hei, bulldozer. Mulțumesc. Și să mergem la zona veche ca să deschidem mai multe ouă din acelea. Pentru că la zona veche erau mai ieftine și aparent putem să și le și punem la acest spawner, nu spawner, nu știu. Opa. Ideea e că putem să le upgradăm în pisicuțe de aur și sunt foarte bune. Animăluțe de aur. Nu știu de ce le toți pisicuțe. Mamă, uitați-vă câtă zăpadă avem. Nici nu se mai aude când luăm zăpada. Ok, iar am făcut iar 500.000. Mamă, facem foarte multă zăpadă. Cred că facem 1.000.000 până ajungem acolo. Da, e în regulă, nu contează, pentru că le luăm pe cele mai scumpe și venim după aici cu ele ca să le facem de aur. Ok. Haideți înapoi spre casă. Așa. Bun. Haideți înapoi să vedem ce putem să luăm noi de acolo. Aici nu s-a refăcut zăpada. Ia uitați-l, așa eram și noi cu un mic besișor acum ceva timp. Bun. Și haideți să vedem ce putem noi să luăm de aici. Care e cel mai scump? Ăsta la 90.000. Pe ăsta o să luăm, să deschidem 10 ouă din astea. Oul magic, haide oule magic. Ok, un câine de deșert. Putem să deschidem câte 3? Nu putem, în regulă. Haideți să deschidem 10 ouă din acestea magice. Până acum ne-a dat doar câini de deșert. Poate ne dă un, nu știu, pare un dragonaș ăla, dar poate ne-l dă. Ia să vedem, încă un câine, avem 3 câini de deșert până acum. E în regulă că să putem să-l facem de aur, ar fi foarte mișto să-l putem să-l facem de aur. 4 câini de deșert. Dacă continuăm așa o să ne facem o armată din ei, dar e în regulă.
5 câini de deșert. Aici nu cred că poate să pice altceva din câte pare, dar e ok. Oh, acum le-a dat și o pisicuță de deșert, dar e în regulă. Ce poate să ne mai pice? Asta pare ca un... Habar n-am ce e. Iepure, nu știu ce e asta. Ok. Aici e un dragon cu 3 capete. Ok, hai să vedem. Al patrulea... Oh, o cămilă! Aparent e o cămilă, nu e un iepure. Ia să vedem. Încă un câine din deșert, desigur. Următorul ou magic. Ghiciți ce? Încă un câine din deșert. Încă un ou magic și... o pisicuță de deșert. E ok și pisicuță de deșert. Și... nu mai avem... Ok, ne mai trebuie... Stați un pic. E ceva aici, e în regulă. Ne luăm ustensila magică. Și mai mătrășim puțină zăpadă. Bun, haide să mergem acum să mai deschidem un ou. Pentru că ne mai trebuia doar 2000 zăpadă pentru ou acesta. Și să vedem cine pică din ultimul ou magic. Și... încă un câine din deșert. Haideți să vedem dacă să-i punem acum... Hei! Ce cauți tu aici? Domnule, de ce semeni cu mine? Cred că el e suspect. Domnul John Powell. Pleacă de aici. Ești un fake. Eu sunt capibara adevărată. Din Mexic. Skinul meu n-arată, dar pare mexican așa cu bărbița asta, cu mustața asta. Ia uite, rarește-mi aici. În regulă. Haideți să mergem acum repede de tot cu... Ia uitați ce păi dăm noi cu snowmobile-ul ăsta. Să vedem dacă reușim să facem vreun animăluț din aur. Să sperăm că ne și lasă să facem animăluțele alea din aur. Ok, ne lasă, perfect, ne lasă. Ia să vedem, 1, 2, 3, 4, 5. Ok, 100%, deci îl facem sigur pe ăsta. Ok, dacă era 100%, era cam ciudat să nu fie un succes. În regulă. Ok. Hai. Failed. Asta este. Asta este pisicuța oare de... Nu. Nu știu care e pisicuța de... Asta e gold de... Ok, nu, pisicuța, pardon. Cățelușul din aur. Ia să vedem. Hai să facem 4 cățeluși din... Ce părere aveți? Facem 4 cățeluși din aur. Cred că ar fi foarte tare. Ok. Haide, domnule. Ok. Pardon. Așa. Hai, da? Ia să vedem cât primim acum. Mamă, cât de multă zăpadă facem! Mamă! Facem insane de multă zăpadă. Avem deja 30.000. Oho! 300.000, pardon, 400.000. Ar fi 500.000. Ia, haideți să cumpărăm o altă mașină. Hai să luăm pe asta. Mamă, arată mai șmecher. Dar nu cred că... ba da, merge și pe aici, aparent. Ea n-are ea treabă. Mama, asta cred că merge și mai rapid. Ia. Opa. Ok. Nu știu ce s-a întâmplat acolo. Asta merge mult mai rapid. Bă, merge un pic cam prea rapid. Sus. Haide, mașinuță. Sari. Mașinuță. Alo? Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Ok. Nu înțelegeam ce se întâmplă. Nici nu mai contează, sincer să fiu. Haideți să cumpărăm și... Ia să vedem ce face asta. Ei, nu ne trebuie un stick, ne trebuie această mică unealtă secretă. Ia să vedem. Regele! Uitați-vă cum... Mamă, ce rapid face și asta. Dar face mult mai rapid... Face mult mai rapid acest pisicuță de zăpadă. Pe așa se cheamă, Snowcat. Pisicuță de zăpadă. Bun, hai da. Mamă, ne facem și de la armă acum. Ok. De la bagheta magică.
merge un pic cam prea rapid ăsta. Așa că o să ne întoarcem înapoi la tractor. Mi se pare mai bun tractorul, sincer. Și cred că o să rămân cu tractorul. Pentru că poate să iau și mai multă zăpadă odată, nu știu dacă vedeți. Adică face, mi se pare că face mai multă zăpadă decât pisica aia de iarnă. E mai bun, da, e mai bun tractorul. Merge mai încet, poți să-l controlezi. Ok. Mamă, nu știu în ce zonă am ajuns. Oh! 1.000.000 zăpadă! Mamă! Insane! Ok. Hai să mergem și pe la vecini, să-i ajutăm și pe ei. Salut vecinu! Salut Neamarus! Salut! Perfect, 1.500.000 zăpadă. Ok, hai să vedem care e cea mai scumpă. Asta... Putem să luăm un... Mamă, putem să luăm un... OZN la 2.500.000. Haideți să facem 2.500.000 zăpadă și să luăm un OZN. Perfect, avem 2 milioane, încă puțin. Încă puțin. 2.300.000, bun. 2.400.000, haide încă 100.000 și luăm și OZN-ul. Haide să luăm OZN-ul. Ia mă, ia. Ia vedeți mă OZN-ul. Mexicanilor, dacă vreți să vedeți cum zboară acest OZN și ce se întâmplă în următorul episod, nu uitați să apăsați pe butonul de like și să lăsați un comentariu. În episodul următor aveți cea mai mare surpriză și vom debloca absolut toate zonele și cele mai rare chestii.